Ai. Băi, șoarece. Băi, ce prind eu. Ce mă, dracu? Măi, șoare... Inx. Trece aici, mâncace. Bă, aici. Sunt o vacă. Mânca-mi aia zilul, băi, terminăm să... Oh. Inx. Bună ziua. Crăpache-ar moarte, acum te blestem. Fută-te azilul și tot ce nu e sfânt. Da, bine. Adio. Șarge, tu ești de vină, șarge, tu ești de vină. Tu ești de vină. Pulerăs cu luminiță. Au. Te-am prins. Ce n-ai? Bă, nu contoranță. Treci aici. Da. Uite acolo. Ce e acolo, mai, pula? Nu am fost eu niciodată acolo. Nu știu ce e. Oare? Da, nu știu nimica. Hai să fim prieteni. Da, vrei? S-a nebunit? Choing. Fugi. Oh, cadou pentru mine, poate un vibrator. Ia! Satana! Bă, ce? Ce te șoarece? Încă nu așa. Credeți că o să vă bate joc de mine? Da, și mie, că mi-e foame. După cât m-ai fugărit? Meriți, poate. Măi, cârver! Da. Adio. Faceți ce vă spun eu. Au. Acum, plecați! Ceac. Fugi. Uai, ce-i asta? Bla, cu drag vaca. Așa. Dumnezeu! Ești de șoareci. Ce se întâmplă? Da, îți mulțumesc. Acum, ca smâța, te prind. Acum îl voi blestema. Treci aici. What? Ui, bă, doare capul. Mâță. Șoarece, mâță, șoarece. Hei, prietinaș, fugi. Ciong. Dumnezeu și satana, fugi. Sapă. What? Ce-i asta? Zoinks, ce-i asta? The fuck? Oh, da, sunt mâță. Bă. Salut, prostă.